lumea! Hei toată lumea, eu sunt Fabi și astăzi, pentru că am cântat acum câteva minute, am pierdut, nu contează asta, vreau să vă arăt și eu cum cânt, să vedem. La dacă cânt, dar eu sunt obișnuită. Te salut din apsa, eu for the troubles in your eyes, this time I'm only looking at make myself an adult. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, got you looking for a clone now. That's how I'm getting down, destined for the center crown. Sing it loud like. If you know my story, I'm just telling you what the name is. Tu de încet merge mai repede decât o merg puțin. Hei, am apăsat! Ați văzut? Da, bine. V-am apăsat de 2 ori. Fiți atenți. Do you want from me? Pouring on you see I heard need me heard the color bell me. S-a rămas 400. Vreau să vă mai arăt una pe care este pe aici. Asta e.
dăm așa. Nu contează, m-am băbâit. În fine, ce să ne jucăm? Stai că nu prea am ce. A, da, să scrieți în comentarii ce amnamuri vrei să facem. Eu, uitați, fac acum. N-am avut mâna în gips. Eu am avut-o. Mâna dreaptă. N-am văzut o eclipsă solară. N-am fost rătăcit în pădure. N-am aruncat tot într-un dulap. N-am aruncat totul într-un dulap când trebuia să fac curățenie. Mi s-a întâmplat de multe ori și acum am făcut la fel. N-am jucat. N-am făcut farse de un pari. Da, s-a întâmplat. N-am fost la patinoar, ok? Am fost. N-am cântat într-un concert. N-am donat sânge. Sincer, am donat. N-am citit o carte care să aibă peste 500 de pagini. De fapt, am citit una de 1000 de pagini. N-am purtat o bluză pe dos și din greșeală. Mi s-a întâmplat. N-am participat la un concert de la Nud. N-am participat la un concurs de talent. Am participat. N-am strigat după cineva de la geam. Mi s-a întâmplat. N-am căzut într-o groapă. De fapt, de mai multe. N-am mâncat ceva de pe jos. Am mâncat doar o dată. Și da, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Fabi. Ne vedem data viitoare. Și înainte să închid videoul, astăzi la 12 o să postez ceva cu Maria. Ne vedem data viitoare. Pa!